Tehnocratul care am fost, poate o să-mi plătesc cu ceva carieră didactică. Vă mulțumesc, domnilor profesori și doamnelor profesori. Burilianu Longin. Mulțumim și tuturor care au făcut ca astăzi să ne întâlnim. N-am fost acum 5 ani. M-am pus să spun că am făcut ultimii 25 de ani. Așa, pe scurt. Era o vorbă. Spune ce ai făcut ultimii 5 ani, ca să nu vă rămâneți. Nu sunt milionar, nu sunt miliardar, nu sunt patron, nu sunt șef. În țara asta mai trebuie cineva să și muncească. Am lucrat în execuție industrială în Reșița, în proiectare, la un institut de proiectare europene în București. Dar cea mai mare parte din administrație investiții, urbanism și mai nou controlul calității. Construcții, cadrul teritorial în și ați întâlnit cu fetiță studentă la Facultatea de Eu și domnul prorector Ian, trebuie să mergem să închidem conferința națională. Sper să ne vedem după masă. Catona Victor. Nu, el e Mișorean, ce să zici. Călina Octavian. Canada. Păi de ce nu l-ai adus din Canada? Da, sunt de alții? Poate găsești absent. Cărbunaru Victor. El e Timișorean? Muncește. Cercheșan Marius. Aici se la spune. Țin să mulțumesc colegilor toți care sunt prezenți aici, că au făcut o mare bucurie. În primul rând și organizatorilor, țin să le mulțumesc. De asemenea, profesorilor, nici nu se pune problema, care ne-au făcut să ne realizăm o viață frumoasă. În special domnului Ianca, țin să-i mulțumesc, păcat că a plecat, că am făcut proiectul cu dânsul, chiar proiectul. Și domnului profesor Băzaru, țin să-i mulțumesc că am dat după ce am dat examenul. După ce am dat examenul de analiză, am întinerit 10 ani. După ce am terminat facultatea, repartiția am luat-o la Bancom Deva, unde am lucrat 22 de ani, am fost director la fabrica de BCA de la Bancom Deva și în 2006 s-a făcut o tranzacție, s-a vândut la un fond de investiții din Polonia și atunci cu banii am venit, m-am hotărât să vin în Timișoara, să investesc în Timișoara. Momentan am un depozit de materiale de construcție aici în Timișoara, s-a stabilit din 2006. Am 2 copii, un băiat și o fată. Băiatul, amândoi termină facultatea anul acesta. Fetița termină la calculatoare, ultima promoție de 5 ani. Băiatul arte plastice, design produse. Sunt mulțumit de ce am realizat în viață. O viață liniștită. Ciolan Constantin Vasile. După absolvire am mers în Tocul Sărit, am lucrat la Primăria Comunală, până acum 5 ani, când reorganizarea de primărie, lucrez la administrație, sunt director de servicii din cadrul primăriei, am 2 copii, o fată de 25 de ani. Am început aici. Lucrează în București, am venit la facultate și proiectul este la Am venit cu mare plăcere aici, am lucrat să văd și colegii, cu profesorii, organizatorii la care am mulțumesc, care au ținut legătura în ultimul timp, mai ales
Sper să ne întâlnim cu bine toată lumea peste 5 ani. Cioranu Constantin. Domnul profesor, felicitări celor care s-au ocupat de organizarea acestui eveniment. Despre mine, după facultate, am rămas în Timișoara, în societatea de apă și canal, unde m-am ocupat cu probleme de construcție. Acum sunt în cadrul Serviciului Rural Internațional, cu fonduri astea care vin chiar cu probleme de construcție în continuare. Deci când ia tulbură la dumneata o să fie. Să fie și mai bun. Ma să mă primească. Dacă sunt probleme internaționale mai Am un ceva. băiat care a terminat facultatea zilele astea și el este bine, ar fi mai bine dacă și sănătatea sa Ar merge. da, ar merge invers cu acesta. Da. Mulțumesc. Cioranu Codruț. Absent? Aș putea să spun eu Spune-te, rog. câteva cuvinte despre Cioranu Codruț. Am vorbit cu el la telefon înainte de întâlnire. Este stabilit în Germania și lucrează în construcții, dar mai mult. Deci este bine și muncește și e enorm. Și e necăsătorit. Câmpeanu Liviu. Absent? Câmpeanu Liviu are 2 copii, e stabilit în Severin, lucrează ce am recuperat, are o vilă cu casă pe strada de terenilor, o soră care a terminat cu construcțiile, deci mai sunt 2 copii, băiat, nu 2 băieți. Și e bine. Deci lucrează în domeniul e dirigită de șantier, a venit la autorizări la inspectoratul din Craiova, s-a dat la altceva nu. Deci este bine. Mai știe. Cârneanu Dan. Eu am avut un parcurs așa mai atipic, să zic. În 87 am venit în țară, în noiembrie. Acum sunt în Franța, la Timișoara și la București. Deci fac naveta așa. Vreau să-i mulțumesc în mod deosebit. Am rămas cu un respect deosebit față de profesor, începând din clasa 1-a și până am terminat. Și m-a marcat o situație legată de domnul Titi Bânzeală. Am intrat printre primii datorită de situații. La examen, la prima parte de analiză matematică, am stat 7 ore. Am ieșit între ultimii 3, pentru că nu era foarte de 2. Și domnul Titi Bânzeală, la sfârșit, mi-a zis ești primul caz de sex masculin care am învățat pe din afară. Recunosc că n-am învățat-o pe din afară, că n-am putut. Ieși afară, am nota 5. Acum, față de toți profesorii am o amintire plăcută pentru că am reușit să termin în 5 ani. Și primul surprins a fost el. Așa, construcții deosebite n-am făcut decât așa, medii sau... În Franța am început de la cărare de fier, nu știam limba, mecanică auto, până am ajuns, am lucrat 3 ani de senator la planșetă, lucru care m-a ajutat teribil, dar de Doamne face orice. Diriginte de șantier scurte perioade și acum, cum s-a exprimat prietenul și colegul meu, fostul meu coleg și prieten de Luciolan, mă aflu în situația de a fi un foarte mic antreprenor, să zicem așa. O zi de criză, ca toată lumea. Sunt căsătorit, soția este în stadiul de a termina expert contabil. Eu sunt expert în viața de zi cu zi și facem un lucru corespunzător.